Bună ziua frumoși mei berbeci, bine ați venit dragii mei, astăzi vom face o etalare bonus pentru toți, chiar dacă înainte făceam etalări bonus special doar pentru membrii acestui canal. Vreau să anunț că voi renunța la a mai posta special doar pentru membri, da? Nu renunț la secțiunea membri, o voi lăsa acolo doar pentru cei care, într-adevăr, dacă vreți să susțineți în continuare acest canal, aveți posibilitatea să vă înscrieți și să plătiți o sumă modică pe lună pentru a susține acest canal, dar nu voi mai posta acolo videouri, nu știu, simt nevoia să o fac liber pentru toată lumea să vadă aceste etalări bonus, da? Aceste etalări bonus le voi face doar dacă am timp. Acum, cum încă suntem cât de cât la jumătatea lunii august, am timp să mai fac și niște etalări bonus, așadar doar dacă am timp, țineți minte, da? Să nu îmi cereți în fiecare lună aceste etalări, pentru că nu cred că o să pot să le fac. Doar dacă voi putea. Ok, aceste etalări vor fi cu mesaje, alte mesaje bonus pentru fiecare dintre voi, pentru fiecare zodie în parte, vreau să spun, dar le voi face un pic diferit față de cum le făceam pe canalul de membri. Acolo făceam mesaje și sfaturi. Aici, dacă avem nevoie de vreun sfat la vreun mesaj, vom scoate și niște clarificări ca sfaturi, dar mă bazez doar pe mesaje. Mesaje din cărțile oracol, inclusiv Îngerii Iubirii, și cam atât, să vedem ce iese, da? În continuare. Așadar, pentru berbeci sau, nu neapărat doar cei cu soarele în berbec, ci pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în berbec, această etalare sau aceste mesaje bonus sunt pentru voi, dragii mei. Începem cu acest minunat oracol, vom scoate 3 mesaje din fiecare set de cărți să vedem ce vor să ne spună. Ok, hai să vedem din acest minunat oracol care sunt mesajele bonus pentru voi. Primul mesaj: o problemă neterminată. Și la voi avem aici probleme neterminate. Nu știu dacă am mai văzut tot la berbeci acest aspect. Intuiția, avem următorul mesaj. Și aparențe false care nu vă părăsește. Ce ați pățit, măi, berbecilor? De ce? Ce aparențe păstrați voi aici? Care-i treaba? Ok. Aceste mesaje vin vin în plus pentru voi, să spunem așa, pentru a vă atenționa, dacă vreți, să puneți mâna să vă ascultați intuiția cu adevărat, pentru că voi oricum sunteți din naștere niște persoane foarte intuitive, da? Berbeci au intuiție. Nu e intuiția așa cum au zodiile de apă, dar este intuiția aia instinctivă. Instinctiv, berbecul știe dacă ceva e bun sau nu pentru el. Așadar, tot ce tu crezi că e neterminat în viața ta, tot ce tu crezi că, nu știu, Doamne, uite, îmi lipsește punctul de pe I într-o anumită situație în viața mea. Încerc așa, da? Pentru că aici e un mesaj care mie mi-arată faptul că tu încerci să păstrezi niște aparențe, cum că ești bine. Nu știu unde îți lipsește ție punctul de pe ei. Pentru unii dintre voi poate fi relația voastră, pentru alții, nu știu, în proiecte, mă înțelegeți. În general, aici aceste etalări sunt în general. Mesajele sunt generale. Voi știți unde vă lipsește această piesă de puzzle, da? Deci, vorbim despre mesaje în plus pentru voi care ne spun că indiferent care este lipsa sau care este punctul de pe I, care pe tine te-ar convinge de ceva anume, să închizi o poveste sau să ajungi la o concluzie într-o problemă anume în viața ta, nu mai căuta, pentru că tu deja știi, mie vine să spun. Intuitiv tu deja știi, degeaba încerci să pari că nu te afectează problema sau că nu-ți pasă sau că, nu știu,
sau că hai lasă mai stau chiar dacă știu că parcă nu-i complet tablou, orice vreau să spun. Încearcă să fii tu însuți, nu încerca să păstrezi aparențele în fața altora. Tu știi intuitiv care e răspunsul la problema asta. Tu știi ce ai de făcut. Nu trebuie să mai vină nimeni și nici nu trebuie să încerci să fii ceea ce nu ești. Despre asta e vorba în aceste mesaje. Nu știu despre ce povestioare e vorba, voi știți, dar aici avem o foarte și da, avem foarte bine aspectat faptul că tu instinctiv știi ce-ți lipsește în acel puzzle din viața ta. Știi care e punctul de pe ei. Țin să vă anunț că în etalările bonus pe care le făceam pentru membrii acestui canal am văzut de foarte mult timp, cred că de la început. Probabil că sunt 3 luni de zile minim de când am început cu canalul de membri și am văzut acest aspect de atunci la berbeci. Așadar, hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai avem în acest oracol. Oracolul cu mesaje de vindecare, nu neapărat sunt doar pentru sănătate. Vom vedea ce mesaj în plus ai nevoie tu să auzi. Iartă-te, aici avem un mesaj de iartă-te foarte interesant. Zice să identifici o zonă a vieții tale sau o arie a vieții tale în care tu ești supărat cu tine însuți și în care încă trebuie să te ierți pentru ceva ce ai făcut cândva. Pentru a vindeca acest aspect, trebuie să te ierți pe tine și apoi pe ceilalți. Obiectivul tău este să te iubești suficient pentru a te vindeca. Eu cu iertare am o problemă. Deci pentru mine cuvântul iertare nu-mi exprimă o eliberare. Da? Vreau să-mi înțelegeți punctul de vedere. Nu știu dacă poate mai sunt persoane care gândesc la fel ca mine, dar dacă eu consider că am făcut ceva, pentru că aici este vorba despre tine, să te ierți tu. Dacă eu consider că am făcut ceva care pe mine mă duce în pragul ăsta a poveștii în care, păi parcă îmi lipsește punctul de pe ei sau îmi lipsește această piesă de puzzle și e vina mea, pentru că dacă eu consider că din cauza mea nu se termină aici povestea asta sau din cauza mea se întâmplă ce se întâmplă în viața mea, atunci într-un mod instinctiv este clar că eu n-am cum să nu fiu în stare nu să mă iert, ci să nu mă mai critic, da? Și să mă mai dau cu capul de pereți, aoleu, uite ce ai făcut, dacă nu făceai aia, era mai bine. Nu are sens să mergi pe acolo. Iartă-te, pentru mine asta înseamnă. Nu te mai critica, da? Închide odată pentru totdeauna povestea asta, care tu crezi că, poate e din cauza ta. Nu mai păstra nicio aparență și ascultă-ți, Doamne, intuiția, pentru că tu știi foarte bine, instinctiv. Deci, o intuiție mai instinctivă ca a berbecului nu știu dacă există. Reflectă asupra orgoliului și a ego-ului tău. Ia uite ce mesaje interesante. Băi, dragii mei berbeci, avem aici niște mesaje. Da, eu mă includ, bineînțeles. Da? Băi, n-ai cum nu o să vezi un berbec fără ego și fără orgoliu. Că dacă nu mai e berbec, ce să-i facem? Da? La fel ca și leul, la fel ca și săgetătorul. Toate zodiile de foc sunt în aceeași oală. Avem așa. Fii conștient de acel orgoliu negativ care cauzează mai multă durere și suferință în relațiile tale și în viața ta în general, mai mult decât îți imaginezi tu. Observă unde îți pierzi puterea din cauza falsului orgoliu și admite că este venin pentru spiritul tău și în același timp pentru vindecarea ta. Da?
Obiectivul tău este să reflectezi asupra orgoliului și al ego-ului. După cum puteți observa, acest set minunat de cărți de care se numește Mesaje de Vindecare, nu e prima oară când îl folosesc. Aceste mesaje eu nu le-am văzut ieșite niciodată în alte talări în care le-am folosit. Așadar, pare că vor să ne spună ceva aceste mesaje. Descoperă-L pe Dumnezeu în toate lucrurile. Următorul mesaj și ultimul din acest minunat oracol. Relantizează, nu există în românește, stați așa. Frânează, într-un fel sau altul, frânează-ți ritmul, da? Observă tot în jurul tău și pe toți prin cristalul sau sticla. Într-un fel sau altul, sticla pozitivă, dacă vrei, pentru că fiecare dintre noi avem o culoare de ochelari pe care ne-i punem să vedem sau să înțelegem anumite lucruri în viața noastră. Și aici ne spune că trebuie să privești prin acel cristal care este sacru și care încearcă să-ți vorbească. Obiectivul tău este să înveți, să practici sau să înveți practica spirituală de a-L vedea pe Dumnezeu în toate lucrurile. Când vorbim despre Dumnezeu, nu neapărat ca corp, ci ca tot ceea ce ne înconjoară, pentru că Dumnezeu este peste tot. Da? Avem aici o imagine a naturii. Da, foarte interesant. Abandonează resentimentul, avem aici la capătul cărților. La capătul celălalt de la acest oracol avem a simți. Cred că pentru foarte mulți dintre noi, dintre berbeci, este vorba despre a încerca să nu mai fim negativi într-un anume aspect în viața noastră. Aici avem o mare problemă pentru mulți dintre berbeci. Ce crezi că îți lipsește din puzzle-ul vieții tale? Îmi vine un mesaj aici pentru tine. Acolo introdu intuiția. Nu te mai ascunde după alte aparențe. Nu te mai critica, reflectă asupra orgoliului tău și încearcă să crezi că Dumnezeu există în toate lucrurile. Da? Foarte, foarte interesante și poate e momentul să încerci să simți mai mult decât gândești. Pentru că aici avem multe gânduri. Gândul că niciodată nu o să ajungi la acea concluzie, că niciodată nu o să ajungi la acel întreg pe care tu îl cauți. Wow! Hai să mai vedem și din Îngerii Iubire 3 mesaje, dragii mei, pentru voi. Foarte interesante mesaje. Dragii mei, nu are cum să rezoneze pentru toți berbecii sau cu toți berbecii, dar măcar poate ajung la urechile acelora care într-adevăr au nevoie să le audă. De-aia am și decis să las să le postez pentru toată lumea aceste etalări, pentru că ies foarte încărcate, da, de mesaje interesante. Atracție avem. Poate ceea ce îți lipsește în viața ta pentru unii dintre voi este atracția. Atracția nu neapărat se referă la atracția în relația ta. Poate îți lipsește, nu știu, tu nu te mai simți atractiv. Poate, știu și eu, poate nu mai știi tu să te pui în valoare. Atenție, fiecare dintre voi puteți folosi acest mesaj de atracție așa cum îl aveți nevoie, cum aveți nevoie de el în viața voastră. Pentru că una este, pentru unii dintre noi, poate am luat câteva kilograme în plus și nu ne mai simțim noi atractivi, poate
ne simțim neatractivi în ochiul celuilalt, da, dacă ai un partener de viață. Și aici e ca și cum ți se spune, uite, vezi, persoana asta miroase niște flori, niște trandafiri. Poate aici, în acest mesaj de atracție, este vorba ca tu să-ți îndrepți atenția către alte lucruri care te atrag, nici de cum să fii doar în această poveste care nu se termină. Pentru că dacă îți lipsește atracția în povestea ta de iubire, ca să ne înțelegem, și tu ești și foarte orgolios așa și nici nu vrei să faci nimic și nici nu vrei, nu știu, ațâță tu treaba, vreau să zic. Nu te duc către alții, mă refer, da? Să te duci să îți cauți alți parteneri în afara relației tale, ci înțelege că atracția poate muri, dar atracția poate reînvia. Îndreaptă-te atenția către a face lucruri frumoase, nu știu, pune-te în valoare, du-te la sală dacă te-ai îngrășat câteva kilograme și nu te mai simți atractivă. Mirosul aici este, cel puțin din punctul meu de vedere, eu am o problemă cu mirosurile și dacă poate n-ar strica să te îndrepți către a fi atent la, nu știu, la cum miroși. Nu pot să zic altcumva. Nu vorbim aici de faptul că, Doamne ferește, nu vă spălați. Nu vorbim despre asta, Doamne, să nu luăm razna, da? Vorbim despre, în primul rând, aș spune, du-te către ceea ce e frumos. Învie din nou în tine acea energie, berbecul se naște. Eu nu vreau să urc pe un piedestal berbecul, da? Pentru că aici deja încep să dau și un ego și în orgoliu. Dar berbecul într-un mod foarte, pentru că voi vorbi în curând despre astrologie, deja încep să pregătesc videouri despre astrologie, așadar o să vă invit și să vizualizați și acele videouri. Berbecul este primul născut din zodiac și el se naște cu acest instinct de a atrage. Da? E un cuceritor prin excelență. Dacă ce-ți lipsește atracția, că vorbim despre tine, că vorbim despre celălalt, îndreaptă-te către frumos, către mirosit frumos, către a împarfuma viața ta dacă vrei, nu știu ce să zic. Încredere, poate îți lipsește și încrederea. Un berbec care, uite, domne, s-a pierdut și el pe drum în acest tumult al vieții, că e normal să ni se întâmple anumite lucruri de genul ăsta, și încearcă să pară, da, poate tu te simți așa, nu neapărat că e vorba de falsitate, poate tu te simți aici, nu te mai simți atractiv, nu mai ai încredere în tine, da, te uiți la tine aici în oglindă și zici, mamă ce mișto sunt, dar e doar o aparență, pentru că în tine tu știi ce există. Deci vorbim aici de niște mesaje destul de interesante, aș spune, pentru voi berbecii, bine, pentru noi. Așadar, dacă îți lipsește atractivitatea, sex appeal-ul, încrederea în tine, acel mesaj cu descoperă-L pe Dumnezeu în toate lucrurile, nu cred că se referă la a-L descoperi pe Dumnezeu așa în trup și suflet, ci pur și simplu abandonează toate resentimentele și îndreaptă-te doar către lucrurile frumoase, doar către ceea ce tu aduți aminte de tine, cum erai cândva, fă ceva cu tine, da? Nu te bălăci, îmi vine să spun, în acea imagine care nu e pentru tine. Tu ori ești, ori nu ești. Tu poți să fii așa când vrei tu, negativ sau urât, nu știu, neglijent, dacă vrei, pentru că aici avem mirosuri, da? Dar ori ești așa, tu n-ai cum să păstrezi niște aparențe. Nu este în esența berbecului să fie împăcălici.
Da? Așa că trezește-te, aceste mesaje sunt de a vă trezi, de a face așa clopoțelul în capul vostru, dragii mei, să vă treziți ca să vedeți ce Dumnezeu faceți, că stați acolo în tabloul ăsta neterminat. Nu terminați, voi nu terminați această poveste. Și nu e vorba de a rupe o relație, Doamne ferește, nu despre asta vorbim. Este vorba despre imaginea ta. Da? Deci aici e vorba doar despre tine. Nu cred că implică partenerul de viață. Dacă tu ai o problemă în relația ta, este despre tine. Tu trebuie să înveți să fii mai atractiv sau să revii la cine erai, să ai încredere în tine, să te îndrepți către acele lucruri frumoase care dintotdeauna te-au atras, da? Și să renunți la acele aparențe false, la resentimente, nu te mai critica, da? Ai grijă cu ego-ul, pentru că aici degeaba vrei ceva. Dacă te învârți în cer, când vine să zic. Ultimul mesaj pe care îl avem de la Îngerii Iubirii ne vorbește despre iubire adevărată. Dacă ești într-o relație, aici vorbim despre faptul că ești lângă persoana care te iubește cu adevărat sau ești într-o relație unde există iubire adevărată, iubire sinceră, la asta se referă. Dacă ești singur, aici vorbim despre faptul că în momentul în care tu vei reuși să ajungi la concluzia asta că tu trebuie să fii din nou cel care, primul născut, ca să ajungem din nou la ceea ce am spus despre astrologie, aici vorbim despre o persoană care probabil, bineînțeles că vei găsi acea persoană cu care să ai acea relație adevărată, acea iubire sinceră. Da. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Am scos acest set de cărți care tot cu mesaje, să spunem așa, este. Hai să vedem 3 mesaje de aici pentru cei care au soare, luna, ascendent sau Venus în berbec. Foarte interesante mesajele. Avem caleașca. Ți se spune să ai voință. Aici avem voință, victorie și recunoaștere. Să ai voință să te pui din nou la drum, cum ar veni, să fii curajos, să pornești către acest obiectiv și a ieși din cercul ăsta în care tu nu reușești să ajungi la concluzia aia, da? E ca și cum trebuie din nou să înveți să te pui în valoare. Este doar despre tine. Nu pot spune altceva. Dragii mei berbești, nu știu cine s-a necat aici în această viață. Avem pajul de foc aici. E ca și cum trebuie să înveți din nou să-ți recreezi această energie în tine. Pajul de bât este reprezentantul adolescentului de foc. Da? În momentul în care tu erai adolescent, cum erai? Ia zi, hai adu-ți aminte un pic, nu știu câți ani aveți fiecare dintre voi, dar aduceți-vă aminte. N-avem cum să uităm cum eram de adolescenți, eram nebuni, bine, nu toți, dar na. Creativi, entuziaști și motivați. Aveai o motivație în adolescență, acum de ce nu mai ai o motivație? Din cauza ego-ului sau a orgoliului poate fi. Ce nu te mai motivează? Ce te face să nu mai fii cine ești tu de fapt? Unde te-ai pierdut? Ce s-a întâmplat cu tine? Când te-ai pierdut în această viață? De ce nu mai ai încredere în tine? Eu mi-atrage foarte tare atenția această fotografie cu oglinda. Deci, să ne uităm în oglindă mai mult, dragii mei, nu în oglinda de la baie sau de pe hol, ci oglinda sufletului nostru și să ne întrebăm, această persoană are mâna pe piept. Întreabă-te, pe bune ești ceea ce tu, orgoliul tău sau ego-ul tău te-a făcut să crezi că ești? Mergi în timp. Mergi în timp și adu-ți aminte când te-ai pierdut și de ce. De ce
ți-ai dat voie să te pierzi, îmi vine să zic. Și avem 6 de pământ aici, avem egalitate, echitabilitate, ai fost just și corect în această relație, de exemplu, în această viață, ai făcut totul ca la carte, ești sigur? Pentru că aici avem următoarele mesaje, caritate, da? Deci generozitate, generozitate și caritate, ai fost într-adevăr, ai făcut ceva necondiționat pentru celălalt, sau mai repede din ego sau din orgoliu ai avut momente în care ai fost mai mult egoist. Eu nu zic că nu e ok să fii egoist, eu iubesc egoismul în momentul în care nu faci rău. Și dacă aici, în această poveste, doar în această poveste, pentru că nu are cum să rezoneze cu toată lumea, insist, dacă în această poveste vorbim despre faptul că te critici sau e momentul să nu să te ierți neapărat, ci să treci peste, atunci când conștientizezi că poate orgoliul tău sau ego-ul ți-a jucat o festă, te-a făcut să crezi că tu ești cel mai cel, dar de fapt n-ai făcut decât să-ți pierzi. Poate tu ți-ai pierdut atractivitatea în ochiul celuilalt. Celălalt nu mai crede în tine, atenție, avem mesaj de încredere. Te iubește partenerul tău? Da. Dar tu trebuie să-ți recuperezi atracția în ochii lui și încrederea pe care probabil și-a pierdut-o în tine cândva. Poate fi, bineînțeles, către tine, nu către partenerul de viață. E momentul să începi să îndrepți lucrurile cu 6 de monede, e momentul adevărului, e momentul echilibrului. Ține doar de tine să ții cont de faptul că ai pe cineva care te iubește cu adevărat, descoperă sau acceptă că și acea persoană este și ea un suflet, pentru că aici descoperă-L pe Dumnezeu în toate lucrurile, și această persoană este doar un suflet, la fel ca și tine, și care poate și această persoană păstrează niște aparențe, mai ales aici dacă vorbim despre o căsnicie. Încercați, dragii mei, este momentul în care se pot îndrepta lucrurile cu adevărat între voi. Dacă vorbim despre iubire, dacă nu, e momentul ca tu să te reechilibrezi. Foarte interesant. N-am făcut niciodată etalările așa cu mesaje, dar cam asta este ceea ce vedem pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei, vă pup, vă iubesc. Și avem foarte multe indicii aici pentru unii dintre, poate unele mesaje, poate sunt pentru pentru unii dintre voi, altele poate nu rezonează, poate pentru alții rezonează în totalitate. Acum, na. De-aia am ținut neapărat să scot câte 3 mesaje din fiecare tip de oracol, ca să putem să, nu știu, să vorbim despre cât mai multe persoane. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.